fost odată ca în povești, a fost ca niciodată. Din rude mari împărătești, o prea frumoasă fată. Și era bună la părinți și mândră în toate cele, cum e Fecioara între sfinți și luna între stele. Din umbra falnicilor bolți ia pasul și îl îndreaptă lângă fereastră unde în colțul ceafărul așteaptă. Privea în zare cum pe mări răsare și străluce, pe mișcătoarele cărări corăbii negre duce. Îl vede azi, îl vede mâine, astfel dorința-i gata, el iar privind de săptămâni îi cade dragă fata. Și cum pe coate și-o zi mari visând ale-i tâmple, de dorul lui și inima și sufletul se umple, și cât de viu se aprinde el în fiecare seară spre umbra negrului castel, când ea o să-i apară. Și pas cu pas, pe urma ei, alunecă în odaie, țesând cu recele scântei, umbreajă de văpaie. Și când în pat se întinde drept copila să se culce, îi atinge mâinile pe piept, închide geana dulce și din oglindă luminiși pe trupul se revarsă, pe ochii mari pătând închiși, pe fața ei întoarsă. Ea, vorbind cu el în somn, oftând din greu, suspină. O, dulce al nopții mele, Domn, de ce nu vii tu? Vină, cobori în jos, luceafăr plâng, alunecând pe o rază, pătrunde în casă și în gând, și viața luminează. El o asculta tremurător, se aprindea mai tare și se arunca fulgerător, se cufunda în mare, iar apa unde a fost căzut, în cercuri se rotește și din adânc necunoscut un mândru tânăr crește. Ușor el trece ca pe prag pe marginea ferestrei și în mână ține un toiac încununat cu trestii. Părea un tânăr voievod cu păr de aur moale, un vânăciunci se încheie not pe umerele goale, iar umbra feței străvezii e albă ca de ceară. Părea un mor ochii vii, ce scânte e în afară. Din sfera mea veni cu greu ca să-ți urmezi chemarea, iar cerul este tatăl meu și mumă-mi este marea, ca în cămara ta să vin să te privesc de-aproape. Am coborât cu al meu senin și m-am născut din ape. O vin odorul meu nespus și lumea ta o lasă. Eu sunt luceafărul de sus, iar tu să-mi fii mireasă. Colo în palate de mărgean te-i duce veacuri multe și toată lumea în ocean de tine o să asculte. Ești frumos, cum nu m-am vis, un înger se arată. Dar pe calea ce-ai deschis, nu-i merge niciodată. Străin la vorbă și la port, lucești fără de viață. Eu sunt vie, tu
tu ești mort și ochiul tău mă îngheață. Trecură zi, trecură trei și iarăși noaptea vine, luceafărul deasupra ei cu razele senine. I-a trebuit de el în somn aminte să-și aducă și-un dor de-al valurilor domn de inimă apuc. Cobori în jos, luceafăr plând, alunecând pe rază, pătrunde în casă și în gând, și viața luminează. Cum el din cer o auzi, se stinse de durere, iar cerul începe a se roti în locul unde piere. În aer, rumene văpăi se întind pe lumea întreagă și din haosului văi un mândru chip se încheagă. Pe negre vițele de păr, coroana arde pare, venea plutind în adevăr, scaldat în foc de soare. Un negru din negru giul se desfășor, marmoreele brațe, el vine trist și gânditor și palid de la față, dar ochii mari și minunați lucesc adânc, chimeric, ca două patini fărăsați și pline de întuneric. Din sfera mea veni cu greu ca să te ascult și acum, iar soarele e tatăl meu și noapte-mi este muma. O vin, odorul meu nespus și lumea ta o lasă. Eu sunt luceafărul de sus, iar tu să-mi fii mireasă. O vin în părul tău bălai sanin cu nun de stele, pe-a mele ceruri să răsai mai mândră decât ele. Oh, ești frumos. Numai-n vis, un demon se arată, dar pe calea ce-ai deschis nu-i merge niciodată. Mă dor de crudul tău amor, a pieptului meu coarde, și ochii mari și grei mă dor, privirea ta mă arde. Cum mai vrea să mă cobor? Au nu înțelegi tu oare că eu sunt nemuritor și tu ești muritoare? Nu caut vorbe pe înțeles, nu știu cum aș începe, deși vorbești pe înțeles, eu nu te pot pricepe. Dacă vrei cu crezământ să te îndrăgesc pe tine, tu te coboară pe pământ, fii muritor ca mine. Tu-mi cei chiar nemurirea mea în schimb pe o sărutare. Dar voi să știi asemenea cât te iubesc de tare. Da, mă voi naște din păcat, primind o altă lege.
cu veșnicia sunt legat, ci voi să mă deslege. Și se tot duce. S-a tot dus de dragul unei copile, s-a rupt din locul lui de sus, pierind mai multe zile. În vremea asta, Cătălin, viclean copil de casă, ce împle cupere cu vin mesenilor la masă, un paș ce poartă pas cu pas a împărătesei rochii, un băiat din flori și de pripas, dar îndrăzneț cu ochii, cu obrăjei ca doi bujori de rume, bată-i vina, se furișează pânditor privind la Cătălina. Și ce frumoasă se făcu! Și mândră arzofocul. Cătălina, cui acum ca să-ți încerci norocul? Și treacă pe cuprinsă lină într-un ochier de grabă. Dar ce vrei, mări, Cătălin, ia tu te peste treabă! Ce voi? Să nu mai stai pe gânduri totdeauna, să râzi mai bine și să-mi dai o gură. Dar nici măcar nu știu ce-mi ceri. Fugi în pace! Fugi departe! De ce a fărut în cer? A prins un dor de moarte. Dacă nu știi, ți-aș arăta din bob în bob amorul. Și numai nu te furișa, ci stai cu piciorul. Precum vânătorul întinde în crâng la păsărele lațul, când se întinde brațul stâng, să mă cuprinzi cu brațul. Și ochii tăi nemișcători sub ochii mei rămâie, de te înalță sub suor, te înalță cu călcâie. Și când fața mea se pleacă în jos, în sus rămâi cu față, să ne privim nesățios și dulce toată viața. Și ca să-ți fie pe deplin iubirea cunoscută, când sărutându-te mă înclin, tu iarăși mă sărută. I-am ascultat pe copilaș, uimită și distrasă, și rușinos și grăgălaș, mai nu vrea, mai se lasă, și zise încet. De mic te cunoșteam pe tine, și gura liv și de nimic, te-ai potrivit cu mine. Dar un luceafăr răsărit din liniștea uitării, de orizont nemărginit singurătății mări. Și tainic genelele plec, căci mi le împle plânsul, când ale mării valuri trec, călătorind spre plânsul. De aceea zilele-mi sunt pustii ca niște stepe, iar nopțile-s de un farmec sfânt ce nu mai pot pricepe. Tu ești copilă, asta e!
Hai și o fugi în lume, doar ne pierde urmele și lumea îl știe de lume. Căci amândoi vor fi cu minți, vor fi voioși și teferi. Vei pierde dorul de părinți și visul de Lucifer. Porni Luceafărul. Creșteau în cer ale lui aripe și căi de mii de ani treceau în tot atâta clipe. Un cer de stele de desubt, deasupra e cer de stele, părea un fulger neîntrerupt rătăcitor prin ele. Și din haosului văi, jur împrejur de sine, vedea ca în ziua cea din tâi cum izvorau lumine, cum izvorând în conjur ca niște mări de-a notul, el zboară gând purtat de dor, punce piere, totul, totul, iar unde ajunge nu-i hotar, nici ochi spre a cunoaște, iar vremea încearcă în zadar din golurea se naște. Nu e nimic și totuși e o sete care îl soarbe, e un adânc asemenea uitării celei oarbe. De greul negrei veșnicii, părinte, mă desleagă și lăudat pe veci să fii pe-a lumii scară întreagă. O cerem, Doamne, orice preț, dar dă-mi o altă soarte, căci Tu ești izvor de vieți și dătător de moarte. Reiam al nemuririi nimb și focul din privire și pentru toate dă-mi în schimb o oră de iubire. Din caos, Doamne, am apărut și m-aș întoarce în haos. Din repaus m-am născut. Mi-e sete de repaus. Hiperion, ce din genunchi răsai contragă lume, nu cere semne și minuni care n-au chip și nume. Vrei un om să te socuți, cu ei să te asemeni, dar piară oamenii cu toții, s-ar naște iarăși oameni, căci ei durează numai doar deșerte idealuri, când valuri află un mormânt, răsar în urmă val. Au doar stele cu noroc și prigoniri de soarte. Noi n-avem nici timp, nici loc. Și nu cunoaștem moarte. Din sânul vecinicului ieri se naște azi ce moare. Un soare de s-ar stinge în cer, răsare iarăși soare, pe răpărând pe veci a străluci. Urmă moartea al Paște, căci toți se nasc spre a muri și mor spre a se naște. Iar tu, Hiperion, rămâi oriunde ai apune. Cerem cuvântul meu din tâi să-ți dau înțelepciune. Vrei să dau glas acelei guri ca după ei cântare să se ia munții cu păduri și insulele mare? Tu vrei în faptă să arăți dreptate și tărie? Îți dau pământul în bucăți să-l faci împărăție. Îți dau catarg lângă catarg, oștiri spre a străbate, pământul lung și marea în larg, dar moartea! Nu se poate. Și pentru cine vrei să mor? Întoarce-te, îndreaptă-te spre acel pământ rătăcitor. Și vezi ce te așteaptă.
colui menit din cer, Hiperion se întoarce. Și ca în ziua cea de ieri, lumina și-o revarsă. Căci este seara n-a sfințit și noaptea stă să înceapă. Răsare luna prin știri și tremurând din apă și împrăște cu a ei scântei luminile în crânguri. Sub șirul lung de mândrii tăi și dau doi tineri singuri. O las capul meu pe sân iubitul să se curge sub raza ochiului vrăjit și negrăit de atunci. Să-mi vină ta gândurile să străbată, le varsă liniște de peci, pe noaptea mea de pată. Și deasupra mea rămâne durerea mea de cună, căci tu ești iubirea mea din tine. Și visul meu din urmă. Hiperion vedea de sus uimirea în alor față. Avea un braț pe cât i-a pus, ea l-a prins în braț. Miroase flori argintine și cad o dulce ploaie pe creștete la doi copii cu flete lungi, pălaie. Ea îmbătată de amor, ridică ochii, vede luceafărul și încetişor dorințele încrede. Cobori în jos luceafăr blu, urmecând pe raz, drum de-n codru și-n gând și viața-n luminează. El asculta tremurător în codri și pe dealuri, călăuzind singurătăți de mișcătoare valuri. Dar nu mai cade ca în trecut, în măr din tot înalt. Ce-ți pasă ție chip de lut? De-o-i fi eu sau altul. Trăind în cercul vostru strâmb, norocul vă petrece și numai eu în lumea mea mă simt nemuritor. Și rece. Și eu, în lumea mea, mă simt nemuritor.
respire. Mulțumesc!